În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Cine va conduce România? Marele prezicător de la muntele Athos, pusnicul din peșteră, pusnicul Aristotle, a spus următoarele: România are un drum special spre o nouă direcție. Nici nu vă gândiți ce mari schimbări vor fi în perioada următoare. Din popor se va ridica un nou conducător inteligent cu har mare de la Dumnezeu. Acest nou conducător nu a fost în centrul atenției până acum, dar momentul ca el să fie prezentat lumii a sosit. Viitorul președinte de țară este intelectual cu studii superioare și cu o bogată experiență despre viața în țară, dar și străinătate. Oamenii încă nu îl cunosc, dar puterea ocultă stă deja la pândă pentru a preveni orice apariție inopinantă. Sunt speriați cu toții: comuniștii, securiștii, reziștii, neomarxiștii, legionarii, naziștii și toate organizațiile criminale care nu doresc schimbarea. Aristotle, în urmă cu aproximativ 22 de ani, a prevăzut schimbări mari în spațiul carpato-danubian și în Balcani, în Ucraina și în Federația Rusă. Aceste dezvăluiri au coordonate și cu previziunile babei Vanga din Bulgaria. Noul conducător va ajunge la cârmuirea țării cu ajutorul lui Dumnezeu și din voința lui pentru a repara toate nedreptățile comise în decursul anilor. România este grădina Maicii Domnului, așa a spus și Papa de la Roma. Când Papa de la Roma a coborât din avion și a atins pământul românesc, acesta a sărutat pământul, apoi a rostit cuvintele: România este grădina Maicii Domnului. La fel ca și Sfântul Pusnic Aristotle, și Papa știa că România va deveni într-o zi o mare putere, un pol de credință nebiruit. Poporul român este alesul lui Iisus Hristos. El este Dumnezeul nostru, născut, nu făcut, născut din Maica Domnului, care a acceptat să nască un copil deși era fecioară. De aceea Maica Domnului se roagă la Dumnezeu, la Fiul ei, să-i protejeze grădina ei, România. Vremuri schimbătoare se întrezăresc. În aer plutește un puternic miros de schimbare. Tot din jurul nostru pare expirat, pare învechit, pare că totul este depășit. Aristotle a avut un vis în care a văzut viitorul. Un sfânt i-a venit în vis într-o zi de sărbătoare și i-a arătat că după dictator vor fi alții tot așa de răi, tot așa fără credința, fără frică de Dumnezeu, fără milă pentru oameni. De aceea schimbarea este inevitabilă. Nici nu vă imaginați ce schimbări mari vor fi. Va fi cutremur politic, acolo unde nici nu vă gândiți. Vor cădea capetele rele. Va fi măcel politic, vor dispărea partide, va scădea bursa, se vor prăbuși bănci. Toate acestea se vor întâmpla într-o noapte. A doua zi de dimineață, când ne vom trezi cu alt parlament, cu alt președinte, cu alt guvern. Toată schimbarea va veni brusc în ciuda celor care se vor împotrivi cu înverșunare. The change is very close. Let's go home. Schimbarea este foarte aproape. Duceți-vă acasă. Țara noastră este în zodia Vărsătorului, iar acum Pluto revine în Vărsător. Să ne așteptăm la schimbări mari. Să nu uităm că aceeași conjunctură a fost și în 89. Roata se învârte și poziția multora se va zdruncina. Vor fi schimbări mari și în Uniunea Europeană. Românii plecați la muncă în străinătate să se întoarcă urgent în țară. Românii să vină toți acasă, să vină acum. Cine nu va reveni acum când încă se poate, mai târziu o să le pară rău, nu vor mai putea să vină. Cei care și-au cumpărat proprietăți în alte țări le vor pierde, nu le vor lua cu ei. Nu vor putea recupera banii. Pusnicul Aristotle a spus: nu mai alergați după bogății, nu mai disperați după mașini scumpe, nu mai visați la vile de lux. Degeaba construiți aici în țară case mari și vile cu 3 etaje. V-ați lăsat copiii să crească singuri, v-ați părăsit bătrânii, părinții care v-au crescut. Degeaba le trimiteți o brumă de bani ca să le închideți gurile. Timpul nu se mai întoarce. Alți români o vor lua totuși iar de la zero, aici acasă, care vor reuși să fugă din țările adoptive în ultima clipă, înainte să se închidă granițele. Și acum să rostim împreună o rugăciune. Ce minunat ești, Doamne! Tu ești atât de nemărginit în dragoste,
bunătate și dreptate. Ești desăvârșit în tot ceea ce faci și în tine însuți. Nimic nu te ia prin surprindere, căci totul există prin tine și nimic bun nu poate exista departe de tine. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce ești și pentru ceea ce faci. Îți mulțumesc pentru ceea ce ai ales să fiu. Tu m-ai creat cu atâta dragoste și ai pus în mine atâta sensibilitate. Fără acest dar minunat, niciodată nu aș fi știut să mă bucur de ceea ce tu ai creat și de tot ceea ce tu mi-ai dat. Numai tu m-ai învățat să-mi satur sufletul privind stelele, să savurez parfumul florilor, să mă prind în zborul fulgilor și să mă bucur în mijlocul încercărilor. Ce dar minunat mi-ai oferit! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, roagă-te pentru noi. În numele Tatălui și a Fiului și Sfântului Duh. Amin. Scrie un comentariu. Ce crezi? Crezi că Dumnezeu ne va salva acum sau ne va mai încerca? Dacă ești o persoană credincioasă, scrie: Amin. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns, noi păcătoșii tăi, această rugăciune ți aducem ție. Amin. Bonus. Câteva sfaturi creștine primite de la părinți. Fii mereu cu Hristos și pune-ți nădejdea în Dumnezeu pentru fiecare lucru. Roagă-te cum poți, nu cum crezi că ar trebui. Stabilește o regulă de rugăciune pe care ești în măsură să o păzești și urmează-o disciplinat. Repetă Tatăl nostru de multe ori pe zi. Repetă o rugăciune scurtă când mintea ți este ocupată. Când te rogi, fă mătănii. Hrănește-te cu mâncare bună moderat și postește în zilele de post. Practică tăcerea interioară și exterioară. Așează-te în tăcere pentru 20 sau 30 de minute pe zi. Fă acte de miloștenie în taină. Participă la Sfânta Liturghie cu regularitate. Spovedește-te și împărtășește-te cu regularitate. Nu pierde vremea cu gânduri și sentimente care vin din afară. Descoperă-ți cu regularitate toate gândurile și sentimentele unei persoane de încredere. Citește Scriptura cu regularitate. Citește cărți bune câte puțin. Cultivă comuniunea cu sfinții. Fii o persoană normală, una din umanitate. Fii amabil cu toți, înainte de toate cu familia ta. Păstrează curățenia și ordinea din casa ta. Fă-ți un obicei salutar și sănătos. Fă exercițiu fizic cu regularitate. Trăiește fiecare parte a zilei precum o întreagă zi. Fii serios la maximum, înainte de toate, cu tine însuți. Fii credincios în cele mici. Fă-ți lucrarea ta, după care uit-o. Fă, mai înainte de toate, lucrurile mai dificile și mai dureroase. Înfruntă realitatea. Fii recunoscător. Fii vesel. Trăiește cu simplitate, în ascuns, în liniște și în modestie. Nu atrage niciodată atenția asupra ta. Ascultă când cineva vrea să-ți vorbească. Fii cu luarea minte și atent, înru totul prezent la tine însuți. Nu gândi și nu vorbi mai mult decât este nevoie. Vorbește cu simplitate, claritate, fermitate și în mod direct. Respinge imaginația, fantezia, analiza, pretinderea de a înțelege lucrurile. Respinge cele carnale și sexuale de la prima lor apariție. Nu te lamenta, nu cârti, nu murmura, nu te văita. Nu căuta sau nu te aștepta la milă, ori laudă. Nu te compara cu ceilalți. Nu judeca pe nimeni. Nu încerca să convingi pe nimeni. Nu te apăra, nu te justifica. Fii definit și limitat de către Dumnezeu, nu de către ceilalți. Primește criticile cu recunoștință și pune-le la încercare cu atenție. Dă sfaturi doar dacă îți sunt cerute sau când este de datoria ta să o faci.
Nu fă altora nimic din ceea ce ar putea sau ar trebui să facă ei însăși. Realizează un program zilnic de activități, evitând capriciile. Fii milostiv cu tine și cu ceilalți. Să nu ai alte așteptări decât aceea de a fi ispitit cu sălbăticie, până la ultima răsuflare. Concentrează-te exclusiv asupra lui Dumnezeu și asupra luminii, iar niciodată asupra întunericului, asupra ispitelor și asupra păcatului. Suportă cu seninătate, desigur, din dumnezeiasca milostivire, faptul că vei fi pus la încercare tu, cu toate greșelile tale. Când cazi, ridică-te imediat și ia-o de la capăt. Cere ajutor când ai nevoie de el, fără teamă, nici rușine. Dacă îți place acest material, nu uita să dai like și să te abonezi. Apasă clopoțelul pentru a fi la curent cu noutățile de pe acest canal. Distribuie acest material pe cât mai multe platforme. Scrie și un comentariu ca să știu părerea ta. Mulțumesc pentru că ai vizionat materialul meu.